joacă foarte bine. Faci ce vrei cu el. Bună ziua, mea bun, totul despre zmeu. Am să vă vorbesc astăzi despre acest zmeu, zmeul dreptunghiular. Acest zmeu este zmeul care ne reprezintă pe noi, de fapt, și e mai puțin cunoscut. În magazin sunt numai acele zmeuri, tulcalețe, tulcaflețe, care nu avem nici în câini, nici în mânecă cu ele, iar acesta nu se găsește. De aceea trebuie să nu lăsăm să ducă în neam și trebuie să-l învățăm noi, să-l facem noi, ca să ducem mai departe tradiția acestui zmeu, care este un zmeu profesional. Acest zmeu, față de alte zmeuri, face cerc, vine în picaj, se duce stânga, se duce dreapta, îl duce înainte, în depărtare, poți să-l aduci și deasupra, face orice mișcare pe care o dai tu. În anii 50-70, toată lumea învăța un zmeu. Eu de la 5 ani am învățat, fiindcă era lângă mine profesorul, meșterul zmeurar, care el din asta trăit toată viața, avea casa plină de zmeuri și vindea. Și m-a învățat totul despre zmeu, dar toată lumea atunci cumpăra zmeul sau le făcea și făceau în genere la încurcare, așa făceau noi atunci, luptă de zmeuri. Nu mai se punea problema să știm noi să învățăm un zmeu. De mici știam să învățăm zmeul. Problema era să știi să încurci zmeul, să le dobori alte zmeuri. Așa era atunci. Și atunci zmeurarii au căutat să-l facă foarte, foarte performant, ca să poată să lupte foarte bine. Nu mai sunt acești zmeurari, vă dați seama, nu mai există, dar de aceea vreau eu ca să fac cunoscut și să învățați voi, să duceți mai departe tradiția, dacă nu e nicăieri la vânzare. Deci trebuie să facem noi. 2 ani de zile a fost pe YouTube, vreo 25 de filme, cum să faci un zmeu, cum să repară un zmeu, cum să leagă sfoara la gura zmeului și atâtea. Mulți au învățat și au reușit să-și facă niște zmeuri foarte bune, că dacă faci exact ceea ce spun eu, nu ai voie să greșești, vei face un zmeu foarte, foarte bun, care va juca și va face orice. Deci nu ai voie să greșești zmeul, că poți să-l și greșești, să nu-l faci bine, dar dacă respecti ceea ce zic eu, va fi foarte, foarte bine. Și va ieși un zmeu foarte performant. Am foarte multe filmuri pe YouTube și veți găsi tot ce vreți dumneavoastră, totul despre zmeu. Ca să faci acest zmeu, îți trebuie o hârtie foarte bună, am explicat cum, să fie subțire, foarte tare, spetează dintr-un lemn foarte ușor, sfoară la mărimea zmeului, să nu fie prea grea, să facă burtă, că nu mai joacă, și nici prea subțire să se rupă. Și bineînțeles să ai un lipici foarte, foarte bun, care lipește, atenție mare, lemn, hârtie și nu adeziv sau altceva din comerț, că acelea nu lipesc bine și după ce îl faci vezi că se dezlipește. Și e păcat de muncă. Deci trebuie 4 speteze, le găsiți și în comerț, așa cum am zis, iar în cazul în care vreți să faci un zmeu foarte, foarte mare, o să pui și a 5-a, ca să nu se rupă dacă bate vântul tare, deci pe mijloc așa. La care trebuie o hârtie mai puternică, ca să nu se spargă. Bine, v-am explicat cum să fac zmeuri, cum să fac și din pânză și așa mai departe, care sunt de tracțiune. Dar acesta este un zmeu doar de joacă, pe care trebuie să-l facem noi, cu care să ne jucăm de minune cu el. Deci acest zmeu este un zmeu profesional, acest zmeu dreptunghiular, care deci nu e cunoscut, nu-l găsești nicăieri și avem datoria noi să-l facem cunoscut. Eu am făcut și un curs unde sunt trecute toate datele posibile, în așa fel ca să faci un zmeu foarte, foarte bun. Dacă vreți să învățați cum să faci un zmeu, cum să face garda la zmeu, gura zmeului, cum se înalță un zmeu de unul singur, cum te joci cu un zmeu, cum se rupe o sfoară foarte groasă, puteți urmări în cursul meu. Totul despre zmeu, unde veți găsi niște date pe care nu aveți de unde să le luați. Nu mai stă acei zmeurari de altă dată și deci aș vrea ca să învățați, să duceți mai departe tradiția acestui zmeu care de fapt ne reprezintă pe noi, nu acele tulcaflețe. Acesta este zmeul nostru.
achiziționați cursul Totul despre zmeu și veți deveni un foarte bun zmeurar. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și dacă doriți dați un like și abonare ca să puteți vedea în continuare și alte videoclipuri.